Cea mai tare amintire de pe platourile de filmare care ar fi? Nu știu, s-au fost atât de multe, ce... Care-ți vine în minte acum? Na, uite, m-ai surprins cu întrebarea asta, împălesc așa memoria. Când am căzut de pe scenă odată la o filmare în interior, trebuia să fiu pe o scenă ca și când făceam, și m-a luat atât de mult valul încât m-am bușit, m-am făcut mărgele. Mugur Mihăiescu este pregătit pentru rolul de bunic? Îți dorești ca Ivona să își mărească familia? Viața ne pregătește pe fiecare. Las viața să mă pregătească, normal că îmi doresc. Asta este evoluția, asta este ceea ce am crezut. Am crezut în familia tradițională, în mersul ăsta înainte, în legacy-ul pe care poți să-l dai copiilor tăi. Și mă bucur de fiecare clipă trecută în familie. Cât de des vă vedeți? Ea locuiește la Londra, vine în concediu, mergi tu la ea, cât de des vă vedeți? Foarte des. A fost acum 3 săptămâni în țară, peste 2 săptămâni mergem noi, de Crăciun e în țară, de Revelion în țară, de ziua ei în țară, pe urmă mergem noi și tot așa. Viața din punct de vedere profesional cum arată pentru tine în prezent? Ce mi oferă, dacă sunt surprize și proiecte care îmi plac, le îmbrățișez, în rest mă țin de business. În ultima perioadă m-am dedicat antreprenoriatului și apărării acestui antreprenoriat și cam asta mă ocupă, asta e viața personală. Pandemia a fost o mare problemă pentru afaceri. Cum te-ai repus pe picioare? Cum ești din nou pe linia de plutire? Și cu ce afacere ai mai rămas? Restaurantul din centru vechi? Da. Știi cum este? Nu e vorba doar despre mine. Este o industrie care împreună cu alte industrie afectate ne-a afectat pe toți. E vorba și despre tine și despre omul de aici. Dacă nu mai ai ce mânca, nu te mai duci nici la film, nu-ți mai arde de nimic. Despre asta este vorba. Adică mă gândesc la mine. Normal, mă gândesc și la mine, dar în același timp mă gândesc și la tine. Cine nu înțelege că trebuie să ne gândim unii la alții, înseamnă că n-am înțeles nimic. Dar ai rămas cu restaurantul din centru vechi? Te gândești să mai investești și în alte domenii? Păi, deocamdată mă gândesc să vedem ce naiba facem dacă nu se vor închide iar alte business-uri. Pentru că la facturile care vin la ora actuală, este teribil de greu să-ți mai ții business-urile. Noi avem, chiriile sunt cam partea ailaltă, utilitățile sunt cam partea ailaltă, mai sunt și controalele care nu sunt cam partea altă. În schimb, nivelul de trai și adausurile comerciale sunt ca pentru salariile românilor și de asta nu reușești nici să dai salarii mai mari la oameni. E greu și acum, dacă lumea nu ia atitudine față de ce li se întâmplă iarna asta, nu o văd bine și, nu știu, parcă mai am așa un ghim pe inimă. Ai fost nevoit să renunți la anumiți angajați ca să păstrezi afacerea ok? Am fost nevoit să renunț la oameni. Asta este mersul, nu poți să faci business fără oameni. Și când te înconjori de niște oameni care cred în tine și pe care îi ai de ani de zile și deodată le spui, bă, băieți, uite, vine lacătul și ni s-a pus pe ușă. Parcă ți se năruie așa o clădire pe care ai încercat să o înalți, și vine unul cu barosul, nu te întreabă nici de mamă, nici de tată și îți dă cu clădirea în cap.